Femeia măr de ceartă de Mihai Eminescu Înregistrat pentru LibriVox.org de Cornel Nemes în Rino, Nevada Femeia, ce mai este și acest măr de ceartă cu masca ei de ceară și mintea ei de șartă cu fricoșate patimi în fire de copilă cu fapta fără noi, mă când crudă, când cu milă, a visurilor proprii, eternă jucărie. Un vis tu ești în mintei, și astăzi te mângâie, iar mâne te ucide. Cu același râs pe buză, ea azi ascultă șoaptați de amor să o auză, iar mâni cu mii propuneri te chinuie și știe că orice nerv în tine îl rumpe și îl sfâșie. Comediantă veche ca lumea comedie, ea joacă azi jucava de astăzi ani o mie. Cu aceeași mască mândră, netedă, mișcătoare și cel iubit de dânsa azi râde, mâne moare. Și asta nerozie cruzime întrupată, În lumea cea de chinuri ea oare ce mai cată ea? Ceea ce nu gândește, gândind doar cu gura. Căci sărutări și vorbe de amor i-a dat natura și râsul cel mai vesel, zâmbirea îmbătătoare, atâta înțelepciune în gura ei de floare, atâta înțelepciune pare a vedea, și atâta plăcere pare aduce în inima amărâta, când capul coboseală pe umărui ți-l culci sau când te uiți în ochii ucizători de dulci, încât chiar mântuirea cea veșnică ți-o și redevi un sizif sacrifici pentru vierni. Să le compui în lume o haină în generații, sacrifici și mândrie, și minte, și aspirații. O moarte, dulce mică sub mantia ta largă, acoperi fericiții și magica ta vargă atinge câte o frunte de om ce te dorește. Îl face ca titanii, de tot desprețuiește, desprețuiește lumea pe sine și în sfârșit desprețuie gândirea că e desprețuit. Privește astă lume ca pas spre mântuire, ocazie durerei, o lungă adormire în inimi spăimântate un chin și o povară, ce veacuri ce trecură pe umeri încărcară. A vieții comedie mișcată e de aur când scena astei viețe i al mântuirei faur. Ironică e ziua ce vesel te privește pe când în fire o ființă pe alta prigonește, ironică e mișcarea florilor în vânt când sucură dăcină viața din pământ. Ironic e pământul visternic de viețe când sânul lui ascunde semințe mii, răzlețe, care ieșind odată la soarelui lumină, cu capul se salută, se sug cu rădăcină. O luptă e viața și toată firea ei luptă. Milioane de ființe cu ziua întreruptă Susțin prin alor moarte, Rănesc prin putrezire Acea frumoasă haină ce acopere pe fire. În van creați la vorbe și le-a zvârliți în vânt. Plodirea este rodul femeii pe pământ. Priviți acele râsuri, zâmbiri, visări, suspine, dorința de plodire o seamănă în tine. Ce vă certați cu noaptea și boiguiți cu luna? Dați facio de n-ați -na tot una e, tot una. De fi voi în lume din nou să prăsiți neamul oricare viteșuie, oricare tonti adamul vieței viitoare și fi un par de gard femei rămâi în lume de dorui toate ard. O moarte, nu aceea ce o mori spre a naște iar, ce umbră ești vieții, o umbră de o cară, ci moartea cea eternă în care toate una, în care tot s afundă și soarele și luna, tu care ești enigma obscurei conștiinți, cuprins abia de minte din miile de minți, tu stingere, tu haos, tu lipsă de viață, tu ce pân și la geniu spui numai ce în cărți, o slabă fulgerare, cea cărui nu te teme, îngheți nervul vieții din fugătoarea vreme, când alții cu alor gânduri mereu în lume sapă, istorie e viața ce scrisă e pe apă. Pe tine, dulcea mică, pe tine, întuneric, tu care cu o suflare stingi jocul cel feeric al lumei, sclipitoare pe tine, gând de noapte, te stinge o femeie cu tainicelei celei Nimic nu e în șapte, ai ști tu ce i șoptește. Ea nu mă vrea pe mine, pe tine te urăște, când îmi zâmbește mie. Ea atunci s-a pus la pândă. Tu ești jertfa la care țintește a ei izbândă. Ea n-a știut vreodată că ce voiește alta, că tu ești inamicui și că eu sunt unealta. Unealtă chinuită, unealtă de ocară când eu cunosc prea bine iubirea că e amară. Mă mint pe mine însumi, doresc și cred că amorul folos mi-aduce mie. Sfârșitul poemului. Această înregistrare este în domeniul public.